Salutare, prieteni! Bun găsit pe primul meu videoclip de pe YouTube. Mă gândeam să postez Brawl Stars, un joc foarte cunoscut în lume. A ajuns foarte departe, are foarte multe instalări, așa că mă gândeam și eu să apar și eu pe această aplicație. Acesta este contul meu cu 7278 de trofee. Acesta este clubul Campionii, 3000 de trofee. Toată lumea poate să intre aici, vă primim cu brațele deschise, să aveți peste 3000 de trofee în general. Asta este singura noastră rugăminte și singurul nostru problemă, să avem conturi cu cât mai multe trofee. Lăsați că o să mai o să mai crească și nivelul acesta, cu cât o să crească și grupul. Mă gândeam să jucăm cu Roza primul match, un solo, să începem în fort, să ne cunoaștem mai bine. Așa că, hai să începem! Roza cu un limbaj foarte frumos. Opa, mă atacă. Joacă dur, 8 bit acesta. Am emoții, nu-mi place. Aolo, Bobby. Joacă și tu mai calm. Sper să ajungem departe și cu contul acesta. Îmi doresc foarte mult. Acești oameni văd că nu-mi prea se luptă între ei. Lăsați că vă... Aici va fi masacru direct. Mamă, ce meci. Fapt este că eu dacă este acum am eu iau foarte rău. Așa că mai trebuie să se elimine. Era grav dacă venea pe mine, uitați. Da, pe din păcate. Haideți că intru și eu acum în acțiune. Opa, el primul în atac. Eu sper că nu sar pe mine, dar văd că nu are dorințe. Locul 4. Hai că stăm bine, stăm foarte bine. Eu joc mai calm, nu prea mă bag în atac, nu joc foarte dur. Problema este că eu am 7000 de trofei și nu mi-a picat nicio epică sau mitică. Asta este o problemă, că nu am foarte mulți brawleri. Eu mai am un cont mic, Andrei 29, este tot în acest club, vă rog frumos să intrați. Un număr cât de mare. Uite-te, au rămas 3 oameni. Hopa. N-avem. N-am avut ce să facem. Nu am avut ce să facem. Păcat. Putem ajunge mai departe. Am și un canal de TikTok, Andrei Tilihi. Vă rog frumos să vă abonați, că vă dau follow back. Mă, cu cine să jucăm? Aș juca cu un Colt? Nu cred că Colt. Îmi place Rosa. Jucăm cu Bula, avem skin pe el. Uitați, acesta este clubul Campionii. Vă rugăm un număr cât mai mare să intrați. Este un grup foarte mișto. Hai la atac. De obicei joc pe solo, mi se pare că așa câștigi cel mai repede și cel mai ușor trofee. De aceea apreciez acest cont. Nu prea... Nu prea e nimeni la atac. Acest Brock mă cam sperie. Uitați aici, e luptă, opa. A fost foarte ok bull acesta că nu a intrat, că mă băteam. Norocul meu este că am și această ultimată. Brock. Ce mă fac cu tine? Nu, murim. Am seama să murim. Dacă îmi dă ultimată, să mor. Mai aveam un pic de tot, mai aveam să supraviețuim. 5, doamne, locul 5. Prieteni, acesta este un
videoclip, nu o să postăm foarte mult. Dacă vă abonați în număr cât mai mari și vă place conținutul, postăm mai departe. Așa că vă rog frumos, dați like, subscribe. La revedere!